Noi, iar noi dacă cunoaștem cântarea sau dacă nu cunoaștem, încercăm să lăudăm și noi pe Dumnezeu. Și viețile voastre să radieze de bucurie. De mii de ani făgăduit, strămoșilor din paradis de lumea s-a mântuit și raiul iarne l-a deschis. Sculați-vă ca să-l vedeți, voi patriarhi și voi profeți, popoare întregi să-l adorăm, iubirea toată lui s-o dăm.
dacă v-a plăcut cântarea, aplaudăm tare, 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 tare. Dragii noștri copii, anul trecut am făcut un experiment, al doilea experiment și am vrut să vedem dacă voi aveți cel mai frumos zâmbet din orașul Chișinău. Și într-o seară am avut un coșmar foarte mare, fiindcă n-am ținut minte cât de frumos a fost zâmbetul vostru. De aceea, anul acesta am așa un telefon cu mine și vreau să fac un selfie cu toată sala și vreau să țin minte dacă zâmbetul vostru a fost la fel de frumos și anul viitor să facem o comparație de asemenea. Eu voi întoarce camera așa, iar toată sala trebuie să zâmbim tare, tare, tare și să arătăm toți dinții, toți dinții. Suntem gata? 1, 2, 3, toți zâmbim, toți zâmbim, toți așa, bravo, că văd acela din colț nu zâmbește, încă o fetiță acolo nu zâmbește și facem încă una, dar corul se va întoarce la mine și toți copiii din spate trebuie să ridicăm mâinile sus. Suntem gata? Toți mâinile sus aplaudăm și facem un selfie cu toată sala pentru prima oară în istorie. Bravo, bravo, așa, așa, super! Foarte bravo! Super, bravo, bravo! Așa să ne încălzim puțin și mergem cu următoarea colindă. Astăzi toți ne bucurăm, nașterea ta o sărbăm. O, Iisuse, prunc preasfânt, ai venit pe acest pământ, ai lăsat slavă măreață ca să ne dai nouă viață. Ai venit din veșnicii pentru că Tu ne-ai iubit. Te-ai născut în loc umil, într-un staul, sfânt copil. Încurajăm pentru curaj, bravo, bravo! Dar acolo ai fost primit, loc în case n-ai găsit. Ai venit din măreție ca să ne aduci bucurie. Ai părăsit cerul tău, Iisus, Fiul de Dumnezeu. Astăzi noi ne bucurăm și cu îngeri îți cântăm. Te slăvim, Iisus iubit, și îți spunem, bine ai venit! De mult într-o noapte senină, cu lună și stele pe cer, Iisus coborâ în lumină în ieslea bătută de cer. Acolo, în paiele reținți prima oară răcoare,
grade și oi și țapi și berbeci, căldură îi făceau cu suflarea. În câmp cântecele răsună, păstorii iumiți îi privesc pe mari ducând veste, pe înger ducând veste bună și apoi la Betleem se pornesc. Pe cerul cea mare se arată, misterul căutând să desfacă, cu fruntea mereu ridicată, pe urmele ei magii pleacă și uite pe toți lângă prunc și eu spun un mag îmi doresc. O clipă privirea să arunc spre acest minunat prinț ceresc. Și când privi copilul, o pace adâncă a primit și în dar i-a dus eu umil, plecând pe delin fericit.